răceli duse, aș vrea să vă arăt cum putem să ne creștem imunitatea, cum să luptăm împotriva unei răceli cu o metodă simplă. Iată de ce avem nevoie. Zeama de la o lămâie. Într-o sticluță am pus cam 3 linguri 4 de miere și vom avea nevoie și de apă. Lămâia stoarsă bine. Zeama obținută o vom pune peste miere. Observăm, aproape sunt egale cantitățile de miere și lămâie, dar nu este o regulă, deoarece lămâia poate să fie și mai mare și atunci să obținem mai mult lichid. Însă, apă vom pune cât să diluăm puțin. Ori jumătate din cantitatea de lămâie, ori dublu este cam mult. Tot timpul să fie totuși mai puțin apă decât sucul de lămâie, da? După care vom pune un capac și vom agita bine, bine, bine. Haideți să vedem. Agităm foarte, foarte bine, astfel încât să se topească mierea. Mai este nevoie de încă puțin ca să se topească mierea. După ce am agitat-o foarte, foarte bine, iată, acesta este lichidul pe care l-am obținut. De fapt, este un suculeț, da? Însă nu o voi dilua, o voi lăsa așa concentrată. Iar ceea ce ați obținut, băut o singură dată. Ideal ar fi să fie băut iar după aceea cam o oră să nu mâncați nimic. Astfel vă va ajuta să vă întăriți imunitatea, să preveniți răcelile și chiar dacă, să zicem, răceala s-a instalat, reușește să facă față cu brio această combinație, astfel încât vindecarea să se producă mult mai repede. Deci această cantitate trebuie băută o singură dată. Da? Deci acest suculeț obținut se bea o singură dată. Este foarte concentrat, însă are un gust bun, pentru că este practic lămâie cu miere. Nu ezitați să încercați acest lucru, este foarte eficient și cu siguranță cu toții avem la îndemână un pic de miere și o lămâie în casă. Încercați-l, va avea un efect extraordinar, vă va reda stare de bine, va preveni și vă va întări imunitatea cu siguranță. Până data viitoare, vă doresc sănătate!